V-am găsit la un nou clip de Minecraft. Astăzi vreau să ne jucăm o mapă de cealaltă. Poate iar. Ce tare! Și un gard. Și m-am ceva un copac atât. Evident, o să avea de diamond. Nu o să-i aici, să porțile. Intrăm apasă. Dovleac. Stai că cred că are ușă piciu. Da. Dovlecel, vreau un dovlecel. Un dovlecel și un pâine. Ca să-mi fac pâine. De ce spun? Și mulțumesc cel care mi-a dat mapa. E un abonat al meu. Prea multă pâine. Și hai să luăm și astea. Îmi trebuie un târnăcap. Cred că putem ajunge. Ia câte vreau ăștia. Aici, pe ăsta o să-l mut. Ăsta și să avem. Aici ce avem? Un geam. Da, și dacă toți aici, o să punem 4, dacă nu ajunge fix. Aici. Întâmplă. Ce tare! Pâinică. Foarte multă pâinică. Așa. Pe aici sunt copaci? Nu, dar trebuie puțin de asta. Una, două, am dat una gura, 15. Am două. Să nu unde rămâne aici. Un bețișor. Distrug asta. Am plecat tot de merge. Așa trebuie să un tânăcop. Spargem 3 pietre. Da? 2 și 3. Și din astea 3 facem un târnăcop. Din târnăcopul ăsta spargem ăsta. Ăstea punem ăstea. Și din asta se punem ăsta. Ăștia heronul și ăstea. Poate 4 ăstea. După aia spargem ăstea, cu ăstea spargem ăstea. Și acum ăstea nu pasă. Și cu ăstea o să punem aici. Cu ăstea păsăm ură până se face.
Aici e un tron. Și aici e pentru prietenii mei. Și da, hai, jos. Unde era mina? Aici. Mi s-a făcut 3 ani. Cu toate 3 ani. Ne facem bețe. Astea spargem diamantele. Și cu asta spargem asta. Și cu asta facem o lopată. Și cu lopata asta mergem afară. Scuze. Și unde era? Unde era? Ala. Nu mă. Sus. Stai, casa noastră. Avem un... Hai, trebuie să punem ăsta. Așa. Și 1, 2 și 3. Așa. Aici difficulty. Hai, maxim. Dacă tot aici ai să mai... Tot un cop. Avem pâinică, da. Și un dovlecel avem. Dacă tot avem dovlecel. Că-i Halloween. Ce nu? E rău ciudat. Scoate. Și bine, vom încheia episodul aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem data viitoare. Pa, pa!